îmi place mai mult celălalt. Zici că e marfă de contrabandă. Cele mai bune produse, produsele alea care... Hello, hello! Avem favorite. Am venit cu favoritele anului 2022 din beauty și trebuie să vă spun că nu sunt multe, dar asta pentru că am fost foarte strictă cu ele și v-am adus aici numai cele mai bune produse. Produsele alea care m-au dat peste cap anul ăsta și care m-au făcut să simt că da, chiar merită să continui să le folosesc. Unul dintre ele nu este nou, în sensul că l-am mai folosit și înainte de 2022. Restul sunt toate produse pe care le-am testat pentru prima dată în 2022. Nu sunt noi pe piață, dar le-am testat eu pentru prima dată și am zis să vă vorbesc despre ele pentru că sunt bune și chiar merită să le acordați un pic de atenție. Și o să începem vertiginos cu skincare-ul și asta pentru că la skincare am cele mai multe. Hai să o spunem pe aia dreaptă. Avem așa, avem cremă de corp și de față, avem cremă de față, avem încă o cremă de față, avem multe creme de față. Hai să începem totuși cu produsul care nu este neapărat nou, pe care l-am folosit și înainte de 2022 și pot să vă spun că funcționează tocmai pentru că îl folosesc de mult timp. Este vorba despre vitamina C. Voi știți că vă bat la cap deja de mai bine de 2 ani de zile cu vitamina C, că este importantă și că am descoperit eu, America, printre altele, că este foarte bună și că în timp te ajută și la reducerea petelor, are efect anti-aging, este un antioxidant foarte bun pentru ten. Și de asemenea, știți că o folosesc cu pregătire pe asta de la Revox, care are concentrația cea mai mare de 20%. Cred că am văzut ceva pe farmacia Tei care avea peste 20% vitamina C, dar nu mai sunt sigură, e posibil să fi visat. O să mă duc să mai fac niște research și vedem, dar până acum este vitamina C cu concentrația cea mai mare pe care am folosit-o eu și este foarte bună. Efectele ei nu le vezi imediat, asta e singura chestie și trebuie să fii constant. Și motivul pentru care vorbim despre acest produs în acest clip este că eu îl folosesc deja de mult timp, am mai alternat și cu alte produse cu vitamina C, dar mi-am dat seama că dintre toate astea mi-a plăcut cel mai mult și dintre toate cu ăsta am fost cel mai constantă, am reușit să fiu cel mai constantă și nu este lipicios, nu este gras, nu are o textură grasă, nu-ți lasă pielea lipicioasă și în timp își face treaba. Mai ales dacă îl asociez cu alte ingrediente active, cu siguranță în timp o să vedeți efectul și eu chiar am văzut că la un moment dat încep așa ușor-ușor să mi se estompeze petele solare. Nu este numai de-a dorită acestui produs, mai sunt și alte produse la mijloc, dar combinate toate la un loc, funcționează, își fac treaba. Un alt produs absolut magic pe care l-am descoperit la recomandarea dermatologului care mi-a scos alunița a fost o cremă cu acid tranexamic. Pentru cine nu știe, acidul tranexamic este cumva un produs revoluționar care a venit să înlocuiască vitamina C pentru acele persoane care nu pot să folosească vitamina C, în speță persoanele cu cuperoză sau cu sensibilitate foarte mare. Dacă nu puteți să folosiți vitamina C, vă recomand și eu să mergeți către acidul tranexamic. Dar faza haioasă la mine a fost că dermatologul mi-a recomandat o cremă cu 3% acid tranexamic și pe când Eugenia, în momentul în care i-am povestit, mi-a zis: "A, păi de asta e că am eu o cremă cu concentrație mai mare, cu concentrație 5% acid tranexamic și este vorba de asta, este o cremiță, cremuță, cremiță micuță așa, care este de la Transparent Lab se numește. Îi zice PH Sunspot Facial Treatment. Este un brand care este relativ nou din ce am înțeles eu la noi pe piață. Și ce este interesant la această cremă, spre deosebire de cea recomandată de dermatologa mea, este că nu numai că are acid tranexamic, dar are 5% azelaic, 5% tranexamic, 5% niacinamide, 1% kojic acid și 0.3% luminia granatum, nu știu exact ce e asta, dar am înțeles că e tot pentru luminozitate. Ideea este că pe mine mă fascinează crema asta, este fascinantă. Nu o folosesc de foarte mult timp, dar cum am început să o folosesc, wow! Deci am simțit că am trăit sub o piatră toată viața mea pentru că este super bună. În primul rând că îți dă foarte multă luminozitate din prima.
nu dispar petele din prima, stați așa, că nu dispar petele de la acne sau de la soare din prima, dar îți dă multă luminozitate tenului. Îți luminează tenul foarte, foarte frumos și arată tenul super, super bine. Și partea și mai importantă și mai bună este că dacă nu aveți probleme cu vitamina C, le puteți combina. Și fac împreună o casă extraordinar de bună pentru petele solare. Și în timp, dacă folosiți produsul ăsta, în timp vi se estompează petele solare și credeți-mă că eu nu o folosesc de foarte mult timp și parcă totuși am aici o pată pe care am făcut-o vara trecută și vă tot povesteam de ea, se și vede în unele vloguri din vară, se vede destul de intensă și parcă nu mai este, parcă a rămas doar conturul de deasupra din ea, numai după, nu știu, 3 săptămâni de folosire, că nu o folosesc de foarte mult timp. Și cu toate astea văd niște efecte absolut senzaționale, dar trebuie să fiți constante cu ea. Și încă un aspect de reținut, care este cumva un minus al acestei creme, este că dacă faci layering cu multe produse, se ia de pe față, adică dacă dai cu mâna pe față se fac așa scame și este de la crema asta, de aia recomandarea mea, după ce am testat-o, este să încercați să o aplicați seara împreună cu vitamina C și o lăsați așa, nu vă atingeți fața, nu vă frecați, nu vă... Da, lăsați așa, vă culcați, bine, mersi, și bă, a doua zi vă spălați pe față în mod normal. Da, dar i-am văzut deja efectele, deși nu o folosesc de mult timp și îmi place foarte tare și cu siguranță o să facă parte din rutina mea de acum încolo pentru mult timp, pentru că este bună și... Repet, este recomandată pentru persoanele cu tenul sensibil sau care nu pot folosi vitamina C din cauza cuperozei. Poate fi folosită și vara. Da, mai ales dacă ați observat că încep să vă apară pete solare. Abia aștept să văd în primăvară cum o să se comporte tenul meu dacă folosesc asta în ceea ce privește pistruii. Deci abia aștept să-i distrug cu asta. Și puteți să o folosiți și vara pentru că are o formulă mult mai stabilă și nu se dezintegrează la fel de tare ca vitamina C. Dar este iarăși important de menționat că trebuie să folosiți SPF. Da? Dacă o folosiți și vreți să vedeți efectele, trebuie să folosiți inclusiv iarna SPF. Și vorbim cu un de SPF, o cremă pe care am încercat-o pentru prima dată anul ăsta și m-am reîntors la ea când s-a terminat, pentru că mi-am dat seama că dintre toate cele pe care le-am încercat anul ăsta este cea mai bună pentru față. Este vorba de crema cu SPF de la Revox, SPF 50. Place foarte tare, nu are culoare, se aplică super bine și nu este deloc lucioasă. Acum eu dacă lucesc puțin, lucesc de la iluminator și de la BB cream, dar în niciun caz de la asta, și mi-am dat seama că este mai bună decât aia de la Garnier pe care o aveam eu înainte, pentru că aia de la Garnier îmi face machiajul să lucească, să fie foarte slinos după câteva ore, deși inițial nu observați treaba asta, inițial mi se părea ok, deci chiar eram foarte încântată de aia de la Garnier. Dar din păcate nu e așa, asta se comportă mult mai bine și machiajul meu se comportă cu ea mult mai bine la câteva ore după ce l-am aplicat și după ce l-am pus peste crema asta și îmi place foarte, foarte, foarte tare. Un alt produs pe care l-am descoperit de data asta cu ajutorul lui Pebbles, că dacă nu-i dau credit și nu o menționez o să se isterizeze, este crema de la CeraVe, asta cu uree. Bine, eu știam de crema asta, în teorie, știam de ea, există și un gel de duș care poate veni în completare cu ea, dar nu i-am dat atenție. Efectiv, nu i-am dat atenție, asta e adevărul. Și mi-a zis ea, pentru că ea are chestia aia cu Strawberry Legs și mi-a zis că este cam singurul produs care efectiv funcționează la ea. Și zic, ok, ia, hai să încerc și eu, pentru că este o cremă care are în compoziție atât acid salicilic, de care știți că nu prea pot să mă apropii pentru că am tenul uscat și pielea uscată pe corp, dar în egală măsură are și 10% uree, ceea ce este o cantitate destul de mare. Și pentru cine nu știe, ureea este un ingredient sau un component pe care și noi îl avem în compoziția sângelui nostru, a pielii noastre, a urinii și așa mai departe, da? Deci nu e doar în urină, ci este în organismul nostru și de-aia în momentul în care folosim produse cu uree, pielea noastră are tendința să o recunoască mult mai repede, să o absorbă și ajută mult mai bine la repararea pielii. Prin urmare și așa, deci această cremă este atât exfoliantă cât și hidratantă. Și de dragul ei, pentru că este și pentru față și pentru corp, mai ales dacă aveți tenul super uscat ca mine, o am și pe asta, o am și pe asta mare,
mare și este o cremă extrem de vâscoasă, adică are o, așa ea în tub nu pare vâscoasă, dar credeți-mă pe cuvânt că este foarte vâscoasă, foarte grasă așa când o dai pe piele, lasă o ușoară peliculă și o simți, adică îți încarcă tenul. De-aia este bine de folosit numai seara. Cum vă ziceam, eu o folosesc și pe ten, dar și pe corp. În primul rând că pe corp am niște erupții de coșuri, v-am zis că nu știu, nu reușesc să le identific cu nimic, nu știu dacă sunt de la mâncare, dacă sunt de la vreo alergie, dacă pur și simplu a luat o razna tenul meu sau pielea mea sau nu știu. Și bubui, efectiv bubui, și pe piept și pe brațe, și dacă folosesc crema asta îmi dispar, îmi usucă coșurile active sau punctulețele active și nu mai apar altele, ceea ce este minunat. Și am folosit-o și pe față, pentru că la fel pățesc și pe față și mă ajută și acolo foarte tare. Da, deci este mai grasă, dacă aveți tenul sau pielea grasă, nu știu dacă e cea mai bună idee, puteți să o încercați dacă aveți acne pe corp în mod special, puteți să o încercați la fel, mi-a curățat foarte bine zona asta, că mai avem coșuri pe partea asta și mi-a curățat-o foarte bine, dar dacă aveți acne, puteți să o încercați pe corp, n-aș îndrăzni pe ten. Dar mare atenție că este grasă. Asta nu este genul ăla de cremă pe care să o pui sub machiaj, sub nicio formă, nici eu nu pot să o pun sub machiaj. Este grasă, este densă și la fel, dacă te joci prea mult cu degetele pe față, o să vezi că se fac frecăței aia, se fac scamele alea și se ia, da? Deci trebuie lăsată, e ca un fel de mască din aia de noapte. Eu cam așa o aplic. O aplic bine, după ce îmi curăț bine tenul, îmi aplic serurile și vin cu asta, care efectiv îmi usucă toate coșurile. Apoi, trecând la machiaj, am decât două produse. Mai am ceva de skincare, dar le lăsăm pentru final. Și am așa, am două produse din aceeași colecție, de la același brand. Și anume astea. Este vorba despre colecția de la Disney cu Catrice. Și anume colecția cu Marie, mai exact, ca să fiu specifică. Și am bronzerul aici, care este foarte fin. Și ce-mi place la el, pe lângă faptul că este mare și miroase bine, și este foarte, foarte fin. Și este moderat, are o pigmentație moderată, nu este nici super pigmentat, dar nu este nici lipsit de pigment. Și se blenduiește super bine, se blenduiește absolut minunat ca un vis. Poți să iei o pensulă și să dai așa și e ca se aplică așa de aerat și de frumos. Bine, dacă vrei să faci un pic să fie mai intens, poți să reaplici și la fel se întâmplă și cu fardurile, că asta este paleta de farduri și la fel se întâmplă și cu ele, sunt foarte bune, foarte pigmentate. Bine, eu nu folosesc prea multe, adică se vede pe care sale pe care le folosesc cel mai des, sunt vreo 4, maxim 5. Că astea sunt culorile în general cu care mă machiez eu, dar îmi plac foarte, foarte tare. Se amestecă foarte bine, se blenduiesc super bine. Sunt ele ușor prăfoase în asta, în tăviță. Sunt puțin prăfoase, dar pe mine nu mă deranjează asta, că asta înseamnă că se blenduiesc mai ușor, nu sunt atât de presate, nu sunt atât de dure. Îmi place că rezistă. Deci sunt... a fost destul de accesibilă paleta asta. Nu știu dacă o mai găsesc. Dacă o mai găsesc pe Notino, o să vi-o linkuiesc în descriere. Și a fost destul de accesibilă și m-au surprins calitatea fardurilor, că sunt foarte, foarte bune. Cu precădere astea mate, că pe astea le-am folosit, dar și celelalte sunt bune. Adică e ăsta, care este absolut divin, ăsta mov, este minunat, deci este absolut minunat, nu prea pot eu rozul ăsta turbat, dar este minunat și paleta în sine îmi place foarte tare, îmi plac combinațiile astea de culori, ai o mulțime de opțiuni, este super faină și am folosit-o cel mai des anul ăsta, astea două cel puțin, de când le-am luat mai mult pe ele le-am folosit. Am un produs sau mai multe produse pentru păr, dar am numai unul aici ca să vă arăt, și anume șamponul ăsta de la Joico. Acum l-am luat pe ăsta hidratant, este șamponul pentru fir de păr subțire. Hidratant, îi zice Hydro Splash, este șamponul pentru fir de păr subțire, hidratant pentru fir de păr subțire, ceea ce am eu. Trebuie să recunosc că îmi place mai mult celălalt, pentru că având firul de păr subțire, când folosesc un șampon hidratant, nu mai folosesc mască. Și parcă îmi place mai mult celălalt, îl la move, o să vi-l, dacă îl mai găsesc, că sunt stocurile puizate pe Notino, eu m-am dus și l-am luat dintr-un magazin din ăsta de la Expert Beauty, pentru că efectiv nu îl mai găseam pe Notino.
Dar am avut și balsamul din gama asta și șampunul celălalt, știți, dacă v-ați uitat și la ultimul clip cu Empties, și mi-au plăcut foarte tare ambele și cred că am să revin la combinația șamponul ăla cu balsamul din gama asta, pentru că îmi plac mai mult și știu că le-am mai menționat de câteva ori și mai multe dintre voi le-au cumpărat când le-am menționat eu și mi-ați spus că vă plac și vouă. Dintre șamponele astea profesionale sunt unele din cele care funcționează cel mai bine, adică m-am mai înțeles bine și cu cel de la Fur Terrer, îmi aduc eu aminte, dar și ăla e așa și așa. Cu alea de la Kerastase personal nu am înțeles genial niciodată, am încercat mai multe variante și nu am înțeles, nu mi s-au părut cu nimic deosebite. Astea în schimb mi se pare că îți curăță și îți hidratează părul, dar fără să-l încarce. Acum, spre exemplu, nu i-am făcut nimic decât l-am spălat și l-am uscat cu fionul și este foarte ok, nu stă nici super frizzy, adică nu este așa, dar nu este nici lipit de scalp, că dacă ar fi să fie lipit de scalp, ar fi ceva de genul, adică nu, n-ar avea nici un pic de personalitate, ca să zic așa, și ar arăta foarte slinos. E drept că fiind hidratante, trebuie să mă spăl mai des, adică fiecare zi sau la două zile cu ele, dar oricum eu trebuie să mă spăl des pentru că am scalp cu gras. Dar îmi place foarte tare că îmi hidratează firul de păr și având părul decolorat, nu-l simt aspru și nu se vede aspru. Știți că v-am mai spus eu că decoloratul ăsta pe blond este relativ tricky și de-aia multă lume fuge de blond, pentru că blondul poate să arate degradat și aspru și rău foarte repede. Trebuie să ai foarte mare grijă de el. Câteodată e mai simplu să fii, nu știu, să ai părul mai închis la culoare. Dar în cazul meu funcționează foarte bine șampoanele astea și cred că o să rămân cu ele destul de mult timp de acum încolo. Bun, și vă ziceam că mai am ceva, că mai am două produse de skincare, care sunt două aparate, pentru că am intrat foarte tare în perioada cu aparatele de skincare. O să vă arăt așa, ăsta este prima dată acest device, stați așa să nu cadă cutia cu electrozii, este un device cu electrozi care au gaz de argan în electrozi și se creează o chestie. Se creează o chestie, nu știu să vă zic, de cert este că ce face, face bine. Și anume, usucă coșurile foarte bine și ajută foarte mult la drenajul limfatic. Asta este, așa, electrodul ăsta în formă de ciupercuță este electrodul principal. Îl bagi în priză, îl setezi de aici, are un buton aici după care reglezi intensitatea și poți să îți faci masaj cu el. Este bun, funcționează foarte, foarte bine pe coșuri, în mod special dacă aveți coșuri, le usucă foarte repede și mai ales dacă aveți coșuri din alea mari, profunde, la care nu ajungi în geți prin produse topice, funcționează de minune. Deci am avut coșuri din alea în profunzime, cu comedoane în alea urâte și mi le-au uscat. Bine, pentru alea trebuie să insiști vreo 2-3 zile cu aparatul pe el ca să îl usuce, dar îl usucă. Cert este că îl usucă și rămân cicatrici minore, adică de multe ori nici nu rămân dacă sunt coșurile mici. Și funcționează foarte bine. Este un aparat care se folosește în saloanele de cosmetică. Se găsește și la noi în saloane, doar că faza este că n-ajunge să-l folosești o dată pe săptămână sau nu poți să te duci tu și de 3 ori pe săptămână la cosmetică, adică mai ales dacă ai erupții mari de coșuri și ai probleme mari cu coșurile, te ajută să le ții sub control, să le usuci, da? Așa, sau, de exemplu, cum aveam eu zilele astea pe aici și iarăși un lucru la care m-a ajutat este că eu am tendința să fac niște coșulețe tâmpite în zona asta și nu numai că între greu, dar și cojile se duc foarte greu, adică dacă este să fac coajă de la coșul respectiv, îmi trece foarte, foarte greu și rămân mult timp cu bucăți din alea de coajă și e inestetic, arată rău și ăsta usucă coșurile și mi se curăță foarte repede. Nu-mi rămân cicatrici, nu rămân cu cojile alea pe aici, este minunat. Acum o să mă întrebați, bun, dar dacă folosești crema aia de la CeraVe, de ce-ți mai trebuie aparatul ăsta? Păi, în primul rând că le-am luat în perioade diferite. Ăsta l-am luat înainte să aflu de cremă și în al doilea rând fac chestii diferite, pentru că ăsta nu-l folosesc pe corp. Crema pot să o folosesc și pe corp, iar crema o folosesc mai mult pentru hidratare pe ten, pe când ăsta, când îmi apare un coș, că mi se mai întâmplă să mai apară cât un coș din ăla mare, pot să acționez local cu el, știți, să nu-mi așa.
Mai am un aparat pe care l-am cumpărat acum recent și pe care am început să-l folosesc iarăși frecvent. Este ăsta cu microcurenți. O să vi le las în descriere pe toate, pentru că nu știu exact de care, cum se numesc, nu știu care e denumirea lui. Știu că e aparat cu microcurenți, aparat de masaj cu microcurenți, dar nu știu să vă zic brandul sau ceva, că nici pe cutia asta pe care o am eu aici este albă, nu scrie. O să vi las în descriere și v-am mai povestit eu chiar și în favoritele lunii decembrie că este un aparat practic de masaj care îți antrenează cumva musculatura feței, pentru că așa cum avem nevoie ca să ne menținem elasticitatea mușchilor de pe corp să facem mișcare, așa și mușchii noștri de pe față au nevoie să facă mișcare. Și cum faci? Trimițând un impuls electric micuț, nu este nimic dureros, nu este nimic așa, către mușchiul respectiv și mușchiul ăla cumva tresare și practic își aduce aminte că băi, stai așa că sunt în viață, nu trebuie să rămân atrofiat, da? Nu trebuie să mă atrofiez. Și ajută foarte mult și tot așa vă spuneam că în cazul meu am văzut o diferență în ceea ce privește drenajul limfatic, pentru că sunt zile în care mă trezesc cu ochii așa, cu fața umflată, mă trezesc de nu mă recunoașteți, mai bine să nu vedeți partea aia a mea. Și asta ajută foarte, foarte mult. Dacă vreți să vă arăt cum le folosesc pe ambele, deși cu pelacul electros vi l-am mai arătat, îmi ziceți și facem un clip în care vă arăt și eu, sau într-un daily vlog vă arăt mai în detaliu cum îl folosesc. Bun, mai am un singur lucru despre care să vă vorbesc și nu este neapărat produsul în sine, nu produsul ăsta este magic și nu pe ăsta l-am folosit în anul care a trecut, ci ingredientul activ din acest produs, și anume tretinoina. V-am mai menționat eu foarte subtil, așa că am început de anul trecut, de fapt din 2021, din iarna lui 2021, am început să folosesc tretinoina. În cazul în care nu știți, tretinoina este varianta superioară a retinolului, este varianta cea mai eficientă a retinolului, dar trebuie să aveți mare grijă cum îl folosiți, că nu e de joacă, adică nu este un ingredient cu care să vă jucați, că vă ardeți fața, vă faceți pulbere instant. Este unul din cam singurele ingrediente, alături de retinol, care este derivatul lui, care are efect antirid. Și la fel este foarte bun, este tretinoina, este recomandată și în cazul în care aveți acne și în special acne severă. Dar repet, mare atenție, nu vă jucați, da? Deci ascultați cu atenție, faceți research înainte de a vă apuca să folosiți tretinoina, că nu-i de joacă. Există mai multe concentrații, din ce am văzut la noi pe piață, se comercializează pe o singură platformă, pe o singură farmacie online. Zici că e marfă de contrabandă. Nu știu dacă e bine sau e rău, adică e bine că nu folosește toată lumea tretinoina și nu se umple cu tretinoină pe față să-și ardă fața, sau e rău că nu găsești decât într-un loc. Revenind la povestea mea, am folosit tretinoină începând cu toamna, iarna lui 2021, sporadic. N-am fost constantă, deci n-am fost constantă pentru că am luat o concentrație mult prea mare și am luat o concentrație de 0,05%. Există 0,1%, care cred că e cea mai mare concentrație care se găsește la noi. Există 0,05 și 0,25 și bănuiesc că există și mai puțin. Anul ăsta mi-am luat concentrație de 0,025 pentru că la 0,05 mă descoamam de numai. Adică la 3 zile după ce mă dădeam cu tretinoin, mă descoamam, erau numai cojițe, aveam tenul ușor sensibilizat și după aia o săptămână și ceva după ce se curăța, era uscat foarte tare. Și este un efect advers pe care îl poate avea tretinoina și retinolul în general, nu doar tretinoina, dar că trebuie să treci prin perioada asta de adaptare. Eugenia a reușit, eu n-am reușit pentru că n-am fost constantă și n-am stat să folosesc în fiecare săptămână astfel încât pielea mea să se obișnuiască, pentru că trebuie să crești cumva toleranța la tretinoină. Și atunci am luat 0,025 și am zis că o să-l folosesc. De la 0,025 n-am nicio reacție, adică nu mi s-a uscat pielea și nu mă descoamez. De-aia am zis că iarna asta, pentru că pe perioada verii sub nicio formă, deci de la sfârșitul lui aprilie încolo, nu mai e bine să-l folosiți, mai ales dacă vă expuneți la soare, sub nicio formă nu-l puneți, nu mai folosiți tretinoină, da? Deci până maxim la final de aprilie îl puteți folosi tretinoină, după care de pe la jumătatea lui septembrie-octombrie încolo, iarăși să vă reapucați, da? Nu vă jucați pentru că vă ardeți fața și riscați să faceți pete solare. De-aia zic că e bine să folosiți și SPF
chiar și iarna, mai ales dacă folosiți asta și asta pentru pete. Da? Bun. Și acum am observat că de la 0025 n-am nimic. Nu mă mai descomez, o să o folosesc o dată pe săptămână. Deși de ce folosesc eu tretinoină, v-am zis, pentru riduri, pentru că am văzut niște efecte deja, nefiind constantă, am văzut niște efecte foarte bune. Adică mi s-au îmbunătățit liniile astea fine pe aici, aproape că au dispărut. Sunt la mine de expresie, dar nu s-au adâncit, nu s-au... Astea aici, iarăși, la fel, s-au umplut foarte bine față de cum erau înainte să încep să folosesc tretinoină. Astea, nu știu dacă le mai umple, nici cred că nici Dumnezeu nu le umple, dar oricum și aici am văzut cât de cât o îmbunătățire a aspectului. Deci la mine a funcționat tretinoina și funcționează, dar înainte de a vă arunca cu capul înainte, doar pentru că m-ați auzit pe mine, mare atenție, întâi de tot, te faceți research, vedeți dacă... o suportați, dacă nu încercați cu un retinol, că și retinolul funcționează, dar în esență tretinoiena este de fapt Dumnezeu. O să vă las link de la ea, de la crema asta. Crema asta pe care o am eu, este o cremă, nu, până acum am avut gel. Crema asta pe care o am eu miroase a, cred că, ulei de motor, ceva de genul. Deci are un miros absolut odios și este viscoasă, este foarte densă și foarte groasă, nu mai poți să pui nimic peste ea, peste gel, că înainte aveam gel, cum ziceam, puteam să pun altceva, că o și combinam, adică nu o lăsam așa doar tretinoina pe față, puneam o cremă hidratantă, puneam un ser înainte. La fel și crema asta cu acid tranexamic n-are cel mai drăguț miros, dar oricum miroase mai bine decât crema asta, dar nu mă interesează neapărat mirosul, că în general când miroase rău un produs cosmetic, e de bine, știți? Adică nu cum miros frumos e garanția că o să funcționeze și de aia nu mă deranjează atât de tare, dar la mine a funcționat și vreau să vă zic, pentru că oricum m-ați mai întrebat când v-am mai menționat așa foarte răsles despre tretinoină, vreau să vă zic că da, după aproape un an de folosire, deși n-am folosit constant, am văzut niște rezultate și funcționează, dar trebuie să aveți mare grijă, adică nu vă jucați, nu vă aruncați așa pe față tretinoină doar că m-ați auzit pe mine. Trebuie să faceți un pic de research, trebuie să aveți grijă cum o folosiți, să aveți grijă la îngrijirea de după, la post-care-ul de după, da, nu e așa, dar a funcționat. Pot să confirm că a funcționat până acum. Bun, cam astea au fost produsele mele favorite din 2022 și să sperăm că o să avem un an cel puțin la fel de bun în ceea ce privește produsele favorite, pentru că eu sunt foarte alimentată. Cu siguranță să ne revedem cu produsele astea în vloguri viitoare. Dacă aveți întrebări, nelămuriri, curiozități, spuneți-mi, vă las link-uri către toate produsele dacă aveți curiozități să le vedeți mai bine. Vă pup, dați un like și un share la clipul ăsta dacă v-a plăcut. Mulțumesc că v-ați uitat și ne vedem în următorul clip. Ciao!